Urmează o probă de la care așteptăm din nou o performanță bună din partea reprezentanților noștri, canoe dublu 200 de metri. O probă la care nu participă surprinzător echipajul german. În această probă, Ionel Averian și Mihail Vartolomei au reușit să câștige titlul european la Milano, învingându-i pe Pavel Baraschievici și Daniel Iedraisko din Polonia, care acum concurează pe culoarul 4, polonezii fiind și vicecampioni mondiali de la ediția anterioară, și pe Imre Feil și Gheorghi Kozman din Ungaria, care acum concurează pe culoarul 3. Polonezii au câștigat titlul la 1000 de metri și s-au clasat pe locul 2 la 500 de metri la canoe dublu. Averian și Vartolomei conduc pe culoarul 6 și polonezii însă se află foarte aproape de ai noștri și au un final mai bun, învingând cu 600 de secundă echipajul nostru. Baraschievici, Iedraisko înving în această probă România pe locul 2. Ibrahim Rojas și Leobaldo Pereira din Cuba obțin a 3-a medalie la această ediție a campionatelor mondiale în proba de canoe dublu. Un aur la 500 de metri și 2 medalii de bronz la 200 și la 1000 de metri. Argint pentru canoea românească, în care au concurat Ionel Averian și Mihail Vartolomei. Este prima medalie obținută de România în această probă la campionatele mondiale.